Tu știai că și impozitele, taxele și amenziile datorate către ANAF se prescriu? Da, se prescriu în termen de 5 ani. Se calculează diferit și hai să vedem cum și ce trebuie să facem. De exemplu, dacă scadența acestora este în data de 30/8/2023, atunci termenul de prescripție începe să curgă la 1/1/2024. Aceasta este regula de 5 ani pentru impozite, taxe și amenzi. Prescripția nu intervine automat. Categoric, în orice domeniu trebuie noi să o invocăm, mai ales pe domeniul civil. Nu intervine automat, nu judecătorul spune, bă, ți s-a prescris, ia-o de la capăt. În momentul în care primești în cutia poștală acel plic, o somație prin care ți se aduce la cunoștință că se va începe executarea ta silită, atunci vei avea timp în 15 zile să faci contestație la executare. Să susții un proces prin care să spui că a intervenit prescripția. Doar atunci dosarul tău va fi admis și datoria ta se va considera stinsă. Deci foarte mare atenție că și cele impozite, taxe și așa mai departe către ANAF se prescriu, dar în 5 ani și cu calcul diferit. Vă doresc o zi mult mai frumoasă!